cumva și indirect. I-a dat banii, dar eu i-am și zis, nu-i da, angajează-l. I-a dat banii. Bine, i-au dat banii și, repet încă o dată, să se audă foarte clar, eu, cel puțin, în nume personal și cred că și Mara, ne prezentăm scuze în fața celor cărora i-au dat bani, pentru că acest gest s-a făcut cumva prin intermediul nostru. Dar el nu merită să primească absolut nimic. Nu merită, asta e părerea mea. Din acest moment, David nu merită să primească absolut nimic, pentru că l-am întrebat de 100 de ori. Bă, nu ne... Să ne faci de rușine, dacă e prietenul nostru bun. Noi am trăit multe până la 50 și ceva de ani, eu și 35 de ani, doamna Mara. Nu era vorba de asta, era vorba doar de faptul că să dezamăgești niște oameni în felul acesta și în aceste momente este mai rău decât dacă i-ai înjurat de mamă, pentru că oamenii ăia poate au luat de la... Sunt telespectatori care au donat sume importante și sunt convins că nu se uită la noi numai milionari. Adică se uită la noi niște oameni normal că de obicei. Căutare de joburi și nu voi continua cu dânsul, adică nu am vorba să mă angajez. Hai să luăm pe rând. A fost vorba să te angajezi la dumnealui și te aștepta la ora 7 dimineața a doua zi. Așa a rămas când s-a încheiat filmarea, să-ți facă contract cu acte în regulă. Ce s-a întâmplat după aceea? După aceea i-am dat mesaj că nu mă voi angaja la dânsul, am anunțat. A doua zi nu te-ai prezentat la 7 dimineața, ci i-ai dat mesaj. Care un alt interviu și aveai un alt interviu, adică lucrezi undeva, David, acum, bună seara, la mulți ani. Bună seara, Mara. Nu lucrez, am dat niște interviuri, încă sunt în căutare. Interviuri pe TikTok sau de joburi, David? Practic interviu, spune-mi mie sincer. Spune-mi mie sincer acum. Vreau să mulțumesc și oamenilor de pe TikTok, da, lucrez pe TikTok de dimineață până seara. Vreau să mulțumesc tuturor care îmi dau bani pe Revolut și mă ajută și mă susțin. E un job și pe TikTok, da. Momentan vreau să lămurim un lucru pentru telespectatori. I-ai scris în mesaj lui Gigi că ai un interviu a doua zi. Chiar aveai un interviu sau a fost un pretext, o scuză? Da, chiar aveam interviu și vă rog frumos să nu mă scoateți criminal, că nu sunt. Am fost ajutat în spiritul Crăciunului. Observi tu singur cât de greu este să treci de interviuri. Noi te trecusem de treaba asta. Ce faci tu pe TikTok este cerșeală. N-am dat niciun interviu ca pe toți ceilalți care iau bani pe TikTok, este cerșeală. Cerșeală ca și când te-ai duce la metrou să stai cu mâna întinsă. Oricine mi-ar spunea cineva, nu o să mă convingă. Obținerea banilor pe TikTok este o cerșeală. Mai bine te duci la metrou, îți pui o pălărie învârtită cu jos în sus și te apuci și cânti ceva, o manea, sau umbli cu un miel în brațe pe un metrou. Tot aia e, tot ce se întâmplă pe TikTok e același lucru. Noi găsim un job, ok, poate nu era cel mai strălucit, înțeleg și asta, dar iată diferența între a fi direct angajat și a da o grămadă de interviuri unde nu o să fie angajat. Na. Că în momentul de față nu ești angajat. În urma de unde știi că nu o să fiu eu angajat? Păi, deocamdată văd că nu ești angajat. Again, nu mai bine să te-ai angajat și de interviurile alea și dacă aveai ceva mai bun plecai, că asta nu este nimic rău. Asta face toată lumea. Unde găsește mai bine, se duce și se angajează. Își dă demisia de la locul actual și pleacă la mai bine. Asta nu e nimic de negociat sau de... Știi? Simt că toată lumea mă urăște și eu nu... Da, e mai ușor să cerșești pe TikTok. Ok, foarte bine. Nu e vorba de TikTok ca toți. Eu i-am mulțumit și domnului Gigi că m-au ajutat să am timp să găsesc un job. Sunt în proces, nu este ușor. Evident că o să mă angajez ca închirier. Noi am găsit o soluție la disperarea ta. Tu ai zis, mă dă afară din casă. Omul a zis mai devreme, are 444 de șaormerii în România. Asta e șaormeria Băneasa la fiecare colț de cartier. Că-ți găseau o altă locație. Nu, da, aduce aminte, David, tu acum vorbești de la... 3.000 de lei și te-ai tirat. Nici nu ai dus omului uniforma. Ce Dumnezeu, nu avem niciunul ciungă în păr, mai ales Capatos n-are păr. Din postura omului aranjat, care are câteva luni plătite, nu mai e disperarea aia. Dar aduți aminte cum ai venit până la noi, pe la ușă, pe aici. Domne, mă dă afară, aoleu, ce mă fac? Ne-am mobilizat, am găsit noi ce am găsit. Șaorma, na. Iartă-ne că n-am găsit director la Orange, CEO, sau mai știu. Nu-mi doream asta. Auzi, dar uite, am și o curiozitate. Ce interviuri ai mai dat? În ce domeniu? Adică la ce companii? Găsisem pe Best Jobs o companie în Creta să fiu fotograf la un hotel, dar nu am fost acceptat. Am mail-ul, pot să dovedesc, am dat interviu online pe 2 ianuarie. Te credem. Și nu am fost acceptat. Da, atunci pe 21 sau 22 decembrie ce interviu ai avut? Sau pur și simplu n-ai vrut să te duci la șaormerie? Nu, n-am vrut să mă duc la șaormerie, îmi pare rău, nu este ok. Păi de ce n-ai spus așa, mă, David? Mulțumesc mult, dar nu vreau la șaormerie. De ce n-ai zis ce era? Nu era nicio rușine. Bă, nu vreau. Eu vreau să dau interviuri la Hollywood, dacă nu, poate, cine știe pe unde, pe la New York, uite, pe în Creta, pe la de-astea. Crezi că așa o să găsești un loc de muncă? În Creta, fotograf? Nu știu, n-am de unde să știu. Păi, spun eu că nu. Fac tot ce pot și o să vă anunț dacă o să reușesc. Da, ți-ai lăsat mustață pe 2025?
Nu contează. Îi stă bine. Da. Nu contează, Doamne ferește, nu contează. Să rămână. Oricum și vreau să vă zic așa, like, eu înțeleg de ce nu mă angajați voi dacă sunteți atât de dornici să mă angajez undeva unde să-mi fie și bine. Dacă sunteți îngerii mei și îmi doriți binele, da, dar ce ai putea să faci în televiziune? Când dansezi, montezi, adică poți să dai, știi, ceva în domeniul ăsta? Da, cânt, dansez, joc, pot să țin buletine de știri, știu să citesc de pe prompter, umblu în televiziune de când eram mic, aici mi-e destinul, da, pot să fac televiziune, absolut. Ei, uite, vreau să mă retragă vreo 2 luni, vin în locul meu. Eu, din punctul meu de vedere, dacă vrei să vin în locul meu, în locul de ei, că se operează, te punem și asistentă, facem ce vrem. Crezi că așa o să rezolv treaba? Eu consider că e loc pentru toată lumea. Da. Nu știu, eu consider că am un deja vu, așa vorbeam cu Mărculescu, Dumnezeu să-l odinească, care avea 2 mâini, 2 picioare și nu voia să ducă nicăieri la muncă, voia tot așa. Mie mi se pare blasfemic, nu pot, eu pe Costin, nu vreau. Nu fac așa, nu voia să ducă comparația asta o fac mai degrabă cu fiica Andrei Călugăreanu decât cu Costin Mărculescu. A lui? Că ăla se mai ducea cu un CD, Dumnezeu să-l ierte, și îl punea și cânta alea 17 minute și își făcea un bani. În prima fază, în ultima fază nu mai făcea nici asta și nu înțelegea că erau vremurile de așa natură și ziceam, Costine, du-te undeva și după aia poate o să vorba. Era perioada aia în care nu se făceau filme și îmi zicea, Dănelu, cum făcea. Eu am jucat în cele mai multe filme. Băi, Costine, nu se mai fac filme acum. Ia o pauză, lucrează undeva, ajunsese să doarmă într-o pizzerie, aduți aminte despre ce vorbim. Că nu refuza să lucreze. Sunt situații grave, adică au mai trăit și alții săraci. Treaba asta pentru că nu au renunțat la... Nu știu câte locuri de muncă îți închipui tu că sunt libere în showbiz. Nu prea sunt, Davide. Și fără experiență, cu atât mai puțin. Și dacă tu îți închipui că pe la noi pe aici curge un șuvoi de miere și lapte, eu zic să te interesezi cam ce salarii sunt pe la începători. S-ar putea să fie egale cu cele pe care ți le dădea Gigi la overall. Și acolo primeai și mâncare. Nu, ca idee, nu e... Adică vină cu picioarele pe pământ, asta spuneam mereu. Încearcă să revii cu picioarele pe pământ. Și să-ți vezi exact potențialul. Nu cred că e nicio crimă că îmi doresc cel mai bun pentru mine. Da, dacă nu-ți vine cel mai bun pentru tine, în momentul ăla cel mai bun, dacă nu vine 1 an, 2, 3, ce faci? 30.000 la oamenilor? Eu pot mai mult de atât, despre asta e vorba, nu de altceva. Pot mult mai mult de atât, am o școală, știu limbi străine. Dacă știi povestea lui Gigi, ai fost curios să-l întrebi, că Gigi la 14 ani... Ți s-a părut rușinos să lucrezi la urmă. Deci Gigi, care are acest lanț acum și a ajuns probabil milionar, nu știu că nu-i țin contul, la 14 ani făcea covrici și muncește de la 14 ani. Și crede-mă, poate se supără pe mine că povestesc acum. Și e milionară. Eu cred că este. Omul ăsta, după ce a avut nu știu câte șaurmerii, nu mai comparați. Și-a făcut abonament la sală să aibă unde să facă străin. Da. Ce legătură are? Nu are nicio legătură. Aia e când îți dorești ceva, Davide. Încearcă să spună despre voință. Cam asta. Nu știu, mă, bine, cu televizorul, înțeleg. Vino să dai niște probe aici la noi. Uite, îți dăm probă de prompter, îți dăm Vin. Mâine. Vin și în genunchi. Bine, mâine facem probă de prompter, ok. Nu numai de prompter, dăm ca lumea, de limbă română, de toate. Cum se scrie o știre. Facem teren. Doamnelor și domnilor, dacă facem teren, știm să ținem și microfonul, da? Facem teren, da, eu am vrut să dau la Intact Media, dar n-am avut bani să plătesc școala voastră, da? Facem, nicio problemă. Gata, mai să-i dăm niște probe de... David, eu nu mai dau nimic. Înainte să intrăm în direct, vorbeam cu David despre tatăl lui natural. Cum? David, tu îmi spuneai ceva despre tatăl tău. Tu ce mi-ai spus despre tatăl tău? Am spus despre tătucul meu că mi-aș dori să-l am în viața mea, evident. Și sunt convins că știe în ce situație sunt cu viața. Și mi-aș fi dorit să am norocul să fie alături de mine, evident. Tot la emisiunea asta ai avut ocazia să spui asta, David, dacă ți-aduce aminte. La noi la emisiune ai avut ocazia să faci apelul ăsta. Dar nu i-a găsit părinții, că nu s-a dus și și-a depus aia la autoritatea. Dar ca idee, deci și în domeniul ăsta am încercat să te... Adică și în cazul ăsta am încercat să te ajutăm. Ce să facem mai mult? Uite, dar acum să-l aducem noi cu forța pe tatăl tău, nu vrea să mai discute. Deja încep să îmi pun problema de ce s-au îndepărtat în asemenea hal părinții tăi de tine și tatăl tău și mama ta. Dar am pierdut eu filmul de sărbători. Tu știi cine-i tatăl tău biologic? Adică ai aflat? Păi nu, asta spun. Mara, scuze, cred că am zis eu tatăl natural, dar mă refeream de fapt la tatăl lui, cel căruia îi poartă numele. La Marcel Pușca. La Marcel mă refeream. Nu mai vorbești de celălalt. Că celălalt n-ai ce să-i mai... Nici nu știm cine e. Dacă mai trăiește, habar n-am. Mă rog. Nu știu ce să-ți mai spun, Davide. Eu unul mă simt dezamăgit. David, care are un hotel în Elveția și că ți-ar plăcea să te ajut.
Nu aveți de ce, domnul Capatos, dumneavoastră sunteți bine, mersi, aveți de toate, lăsați-mă, nu aveți de ce să fiți dezamăgit de tine, tată, nu de mine. Mine nu dezamăgit de mine. Eu sunt dezamăgit. Eu sunt dezamăgit de țara asta și de ce mi se oferă. Atâta tot. În rest, dumneavoastră sunteți ok, vă mulțumesc again. N-aveți de ce. Astăzi sunteți bine. Și tu și Mara și toți. Uite, ai acum niște bani, roagă pe proprietară să-ți dea banii aia pe care i-a primit în avans, suite în primul tren și du-te, tată. Nu e nicio problemă. Din contră. Dar de ce să plec eu? Du-te ca să vezi cum ești în altă țară. Dacă țara spute, țara asta spute... Eu sunt mai tânăr ca voi, noi venim la putere, să mor. O să veniți voi la putere așa cum defilați pe calea victoriei. Cred că ați plecat de la putere deja, ușor așa. Trebuie să faceți emisiune acolo, să veniți și voi. Eu v-aș recomanda să veniți cu camerele la Pride. Da, o să veniți la Pride. Să vedeți și voi să faceți. E libertate, toată lumea are dreptul să facă orice, tocmai de asta spun. Nu te ține nimeni, ci ți se pare că sunt granițele încuiate? Nu, tot tipul. E Schengen. Ia bilet, ai bilet, e Schengen, nu te mai oprește nimeni, acum poți să te duci până țările calde. Du-te. Du-te să vezi ce faci pe acolo. Cum o să vii rupt de spate îndoit de la căpșuni, cum o să vii cu unghiile smulse de la spălat de vase. Tu crezi că te așteaptă aia pe acolo cu vreun scaun de piele încălzit? Mie mi se pare, David, că într-un registru serios, așa că Dan e dur, dar așa-s bărbații și așa trebuie să fie uneori. Ce ai, mă? De ce oare nici ea și de ce nici Marcel dar nu da vina cu țara ta, unde s-au realizat o mulțime de oameni, că n-are țara nicio vină. Uite, asta e un și exemplu micro, că eu nu sunt vreun mare patriot, înțelegi? Da. Din contră. E un exemplu micro ăsta la ce, al nostru acum, la ce... Bă, câți n-au rămas în orfelinate și vai de capul lor. Și nu știu de ce David e așa. Păi, nu știu nici eu de ce e așa, că nu se trezește. Pleacă de aici, mulțumesc mult, după aia ți-o trage pe la spate, îți bagă cuțitul între omoplați. Mă rog, nu mai contează. N-am trăit nici prima și nici ultima dezamăgire. Dezamăgire pentru că, repet, eu mă simt vinovat că niște oameni au dat din buzunarul lor. Bă, și nu suport asta. Nu suport. Dacă îi dădeam eu, bă, dădeam eu. Sunt eu fraier, nu știu ce. Bă, dar eu să-i conving pe alții să dea niște bani aiurea, bă, mă simt prost. Și atunci, normal că reacționez în consecință. Omul ăsta, în momentul de față, ok, repet, este produsul a ceea ce a trăit, dar este totuși la o vârstă la care poate realiza, poate discerne, poate separa binele de rău. Omul ăsta nu merită nimic, niciun ajutor, nici cel mai mic ajutor. Nu așa ceva, nici cel mai mic ajutor. Așa că dacă vă întâlniți cu el și vreți să mă ascultați, nu picați în capcană. Nu merită niciun ajutor, are două mâini, două picioare, să se ducă să dea interviuri, să se angajeze. Ești poate prea